Așa. Aici totul congelat. Lemn, cum să dau așa ceva la bun? Da. Și aici totul descongelat. Cum să le dăm în halul ăsta la oameni? Nu puteam lucra așa, doamne. Nu puteam lucra așa. Deci în dezordinea în care este... Păi, dar să mai să vedem în halul ăsta. Dar e venit și să-l punem la punct? Păi, doamnă, trebuie să vin la o săptămână să punem la punct asta zilnic. Dar să mai că ne întâlnim și să vorbim toți ceilalți. Doamnă, haideți să vorbim, haideți omenește să ne dați sarcini, dar nu să ne bate în joc. Păi, ne dăm sarcini. Nu să ne bate în joc, că e păcat. Să bate în joc. E păcat să venim acum în halul ăsta și să eu ne aici. bate în joc. Și eu acum intru aici. Dar e păcat, doamnă, să tolerați atâta. Păi, eu vă spun, eu degeaba vin și găsesc în halul ăsta și nu se poate lucra în halul ăsta. Dar nu-i normal. Dacă nu-i normal, vă dai de joc oricum. Deci eu halul ăsta, când vine dimineața, chiar nu era nimeni. De ce nu spui așa? Chiar nu era nimeni. De ce nu spui așa? Păi nu, vă spusei că dumneavoastră plecară și când vă vei halul ăsta, ți-l miri, fată, puteți așa să pot De ce nu spui așa? Azi vine așa să mă schimb. Spus-mi în birou. Când veni eu la nu, eu oricum aveam planul să vin să vă dau viață, să facem tot ce asta. Dacă dumneavoastră credeți că se poate da, halul ăsta și dumneavoastră să vă aducă la cunoștință. Dar el n-a fost aici, nu v-a adus nimeni la cunoștință. Uitați dumneavoastră ce hal găsi eu. Bine, n-am fost noi aici, n-am fost aici. Nu știu cine a fost, eu nu mă uitai pe grafic cine a fost. Dar ca să vin halul ăsta, să găsești din halul ăsta,